video pe ziua de azi. Asta e seria. Nu, asta e casa mea, nu, asta nu e asta. Deci asta e casa de jos. Nu zic că la camera de sus era... Nu, aici e. Uitați-vă la invenția asta. Mica. Asta e seria. Și astea de jos, acolo mai sunt case în apă. Uitați un pic. Așa arată de aici, pe acolo. Și că ăla e hotelul. Stai un pic. Nu, că mai... Gata. Bă, măcar am ajutat vaca ca să se dea jos. Uitați. Wow. Nu așa că arată tare. Cred că asta era mina. Da, asta e mina. Mina asta nu așa că e tare. Durează 8 ore și 1000 de torțe una lângă alta. Stai un pic. Mai au din torțe așa. Așa. Așa e mai bine. Mai înfricoșător, e mai frumos. Stai, mă. Cât de mergi mișlo? A, nu merge, te împingi. Cântână. Dau aici 2 bani și gata. Ei, a reușit bine pe mine încercare. Bă. Da, de ce merge? Gata. Și aici? Merge. Na. Da, face frumos. Minunat. Și la fel e și aici.
Frică să-mi fac casă după video. Spera că Astăzi am omis un lucru care este cel mai frumos lucru de pe server. Acolo e spawn-ul. Și asta, stați un pic, că n-ați văzut voi asta. Deci, acolo vă spawnați. Eu uitasem. Și trebuie să apăsați pe butonul magic, care butonul magic vă aduce aici. Și după aceea nu mai e voie ca să te întorci acolo, doar dacă n-ai spawn-ul pe poate te duce înapoi acolo. Da. Să arăt cel mai frumos lucru după server. Nu acolo. Sau nu, hai pe aici că e mai frumos. Nu e nimic aici. Lumină. Gata, lumină. Asta ar trebui să meargă sau ce? Nu merge, bă. Dacă nu merge nimic. Hai că e de mobi. E de mobi. Max infinit. Gata, uite. Nu, la dreapta. A început să se audă muzica de mi explodează timpanele. Stai un pic, unde se aude ceva. Da. Stai un pic, partea asta. Nu. Nu, acum din dreapta. Bă, ba se aude din stânga, ba din dreapta. În ce parte? Ce n-ai găsit? Ce e aici o gaură? Aici ar putea să fie gata. Nu mă lasă, bă. 5 minutes later. I'm baking. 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 Bă, nu încap pe ușă. Aici e camera de armură. Eu știu ce ar trebui ca să se facă. Acolo sunt mai multe culori și ar trebui să se schimbe culoarea la asta, da? Așa. Lapis lazuri. Lapis. Aici e mapa și stați un pic acolo, nu pot să văd nimic. Fac ceva. Gata. Deci, noi suntem aici. Și mai există o mapă fix cam aici. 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 Aici.
Aici. Da, nu mai apăs că nu mai vreau ca să plătesc. Opel accident, oglindă spartă, geam spartă. Hei. Fermă. Na, deci pe shift. Dacă vreți să vă zic de ce să vă apucați dacă aveți Minecraft, Ratopia, adică nu, SMP-ul lui Sinner și cât de cât, adică nu, și de Gușter și cu Ratopia. Că dacă vreți puteți să intrați pe canalul Sinner și dacă aveți Minecraft pe calculator sau aveți și pe telefon, puteți să vă băgați și să intrați pe seria, adică nu pe serie, pe minigame acela unde poți să te joci cu prietenii și există și multe minigame. I'm a packing. I'm a packing. S-a băgat câinele la apă. Face câinele meu baie. Levelul este o minciună. Mă dur ochii. De-abia am început video acum 12 minute și 10 secunde și mă dur și ochii. Știu că pentru voi este noroc, fiindcă unii nu s-au dus azi la școală și nu, e geam. Și unii s-au dus la școală. Nu ai niciun chest să pun aici. Ce s-a auzit? Credeam că e un loc secret care te duce într-un loc care își face sunete urâte. Credeam că am dat în mască. Dar azi asta sunt picat ca să vă arăt ce aici. Cred că deja mai sunt în cealaltă parte a hărții. Cred că dacă... nu știu. Nu știu dacă am ajuns acolo unde e cealaltă mapă. Uite, sunt doi, gata, sunt doi. Din prima. Nu? Gata. Nu vrea. Gata. Sunt omul. Ar fi fost tare ca dacă ai pe brațe să poți să zbori. Da. Da, gata. Era. Castelul ăsta nu prea. Nu mă uit stânga-dreapta că e fermă. Nu că trebuie să stau 10 ore ca să culeg ferma aia. Nu, că-ți dau ar 3 ferme sau 4. Nu mai. Stați un pic. Tot am venit aici să tundem. Hai că facem cărți. Nu. Și cam atât. Hai. I'm back.
asta fix. Că trebuia să fie cu un centimetru mai mic, că apa să fie până la asta care stau eu și să poți să respiri așa. Când stai așa să poți să respiri și când stai așa să fie în apă cu totul. Dacă am văzut deja terenul ăsta, cred că suntem departe de ăla de fotbal. Că există 2 terene. Nu, fermă, nu culeg pe astea. Acolo trebuie să fie terenul de fotbal, gata. Uitați că știu eu ca să mă joc aici. Am mingea? Gol! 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 Și dacă sunt mai 50 de abonați, vă zic ceva, facem live-uri. Cine nu se abonează o să aibă 7 milioane de ani de ghimion. Și cine se abonează o să poată să facă astea de astea frumoase. O să facă, stai un pic, o să mă uit la ceva frumos, că ăsta, acolo trebuie la $1 de living. Aha. Uite, ăsta, așa o să arate casele tale dacă nu te abonezi. Dacă nu te abonezi, ăla e ghimionul tău la casă. N-ați văzut nimic. Poțiuni, facem poțiuni. Nu. Poțiuni. Facem de toate poțiunile. Facem poțiuni pentru night vision. Ne ducem și minăm 10 ore și venim cu 2000 de diamante. Și dacă tot am zis la început, dacă să vă jucați pe serverul Sinner, mai avem un lucru. Abonați-vă la Sinner și Luca Luc. Ăsta e lucru bun, că ei sunt tari. Bine, cam toți oamenii sunt tari dacă sunt români. Dacă din țara ta, sunt șmecheri toți. Cine nu e din țara ta, nu e șmecher. Bine, e șmecher, da. Dacă el se crede șmecher, dar nu e șmecher, tu ești mai șmecher decât el. Că știi că el nu e șmecher. Și toți știu că nu e el șmecher. Asta se întâmplă. Gata. Task și asta. Așa, wow. Am mingea în mână. E ca nu mâna, în picioare. Gol! Acum trebuie să-mi iau asta înapoi. Gata. Tum! Nu aici. Ba, am văzut o structură asta și în sat de gheață, bă. Hai că deja m-am pierdut. Să găsim celălalt. Nu. Ne punem aici. Și așteptăm până când se face video următor. Și până anul viitor, până în aprilie, pe 7 sau 6, vă rog să vă abonați toți
și să facem mai mult de 50 de abonați. Nu contează dacă nu facem 50, adică nu contează dacă facem mai mult de 50 de abonați. Dacă facem mai mult de 50, e bine. Și dacă facem 50, e bine. Tot ce se întâmplă, dacă facem 50, e bine. Dacă facem 50, mai mult de 50, e foarte bine. Foarte, foarte bine. Ne găsim la un nou video care se va întâmpla mâine. Țineți minte, abonați-vă la Luca Sinner și la mine. Și acum să zic ceva. Noapte bună și zi bună pentru toți. Acum este ora... Să-mi pică, nu știu ce oră e. Este ora 14:31 de minute dimineața. Și vreau ca să vă zic noapte bună, bună dimineața pentru oricum e la voi. Și ne vedem la un video care o să înceapă mai târziu sau tot azi o să-l postez. Și noapte bună și noapte bună pentru voi. Și pa, pa, și vă așteptăm la un nou video cu Cezar. Eu sunt Cezar. Să-mi pică. Cezar. Nu. Sau da, gata. Așa nu dă nimeni seama. Am făcut schimb de iteme. Da, am picat un crafting table. Sunteți împăratul papagalilor dacă vă abonați la mine. Dacă vă abonați la mine, sunteți împăratul la papagali. Toți, și tu. Și astea sunt borsetele. Și pa, ne vedem la un nou video cu Cezar. Bine, v-am găsit.